Când prezentăm aceste modele legale aduse în țările americane cu o fel nuanțe de excelență. Avem un model albastru Genesis în versiune G60, G70 Prestige, unde aveți din această complexație cu pachetele de la fietele care fac reclamă. Aveți aici camera spate și păcat că n-am țâns, dar v-aș arăta și țâțele. Și farul cu LED. Ok, avem o mașină bună, l-a luat la un preț de doar $6.000. Modelul ăsta de Genesis, în versiune Prestige, parcă ne aduce aminte de un Audi A6, știi, din lista, cu dotări de S6, adică avem un salon așa foarte romburi, adică o textură foarte asemănătoare cu un Audi A6, foarte bine completat. În rest, încălzire, ventilare, aici ceva perdișel, adică electric, memorie, muzica la dânsa merge, lexicon. Nu știu dacă așa e bună sau rea, cine cunoaște despre lexicon, asta spuneți. Și în rest, se zăvodește și pornește de la cheie, ia ca așa o cheie are. Pe lângă asta, încălzire, ventilare, nici nu discută, suport lombar, poziții sau schimbarea pozițiilor în vreo 12, da? Direcții. Și pe lângă asta, el are, ia ca așa, încălzirea spate. Ele stau în ușă, cu așa loc în spate. El face parte din categoria de automobile fel de business class, da? Adică E-clasul, A6-le, G30 și cam din clasa asta face parte. Pentru un automobil din 2021 din așa clasă dai $6.000, eu socot că e foarte ok. Și dacă vreți să economisiți și nu știți de unde, puteți să analizați și un astfel de automobil, da? El total a dus acasă de vamatul ieșit undeva în €12.000. Așa că vă așteptăm la oficiul de auto vis-a-vis de circ cu consultații gratuite.